Bine v-am regăsit! Astăzi am un subiect interesant și oarecum scurt. Ce înseamnă scurt o să vedem. Uh, Am fost anunțat chiar astăzi că cartea a fost pusă pe mașina de transport și mâine va fi la mine. Iată cartea de care am spus că am lucrat în ultima vreme extrem de intens. Am tipărit-o și mâine ajunge la mine. Ce este foarte interesant, chiar astăzi am primit telefonul că se va livra cartea mâine și parcă o coincidență prea interesantă să nu vă remarc și să mai discutăm câteva lucruri despre carte și despre ce reprezintă ea. Mâine probabil când o să ajungă, poate mai fac un video să vă și arăt sau poate nu mai fac, nu contează. Sunt pe Reuters și vă arăt imaginea aceasta deoarece e foarte interesantă. Astăzi, dintre 12 ore, este știrea în urmă. De ce va căpăta atât de mare relevanță această carte? Veți înțelege când veți citi de ce este atât de relevantă această carte cu tot peisajul profetic al lui Israel, a smochinului înfrunzit, a națiunilor, a acestui trunchi, a acestui timp și expresia zeii de curând veniți și vedeți aici sus nave OZN-uri. Nu este făcută sub nicio formă pentru a crea impresie, ci cei care mă urmăriți de ani de zile știți că am venit pe acest subiect profetic împreună cu lucrurile care se întrevăd la orizont, foarte atenți, foarte echilibrați am venit, nu ne-am aruncat în niciun fel de speculație de 2 lei. Tocmai de aceea cartea aceasta pune în fața dumneavoastră o priveliște biblică, corectă și o perspectivă biblică cu privire la vremurile în care deja am intrat și chiar această știre dă o confirmare enormă a cărții acesteia despre lucrarea Anticristului. O să vă arăt astăzi mai multe discuții care am avut de-a lungul timpului. O să vă arăt și câteva versete la care vreau să ne referim. Și o declarație șocantă de-a dreptul pe care a făcut-o Barack Obama. Ok? El a încercat să retracteze ulterior declarația relativizând-o, dar dovada că el a spus niște lucruri care nu trebuia să le spună, după aceea degeaba a intervenit cu un mesaj să relativizeze, deoarece vine Trump și spune că acum 12 ore, astăzi, vineri, exact când am primit telefonul că va veni cartea, Trump spune că va da ordin guvernului să desecretizeze, să relanseze un proces de desecretizare a întregului fenomen OZN, UFO și așa mai departe. Reuters, aici este filmarea, au găsit pe Reuters când Trump este întrebat, dar ce este foarte interesant este această declarație. Deci Obama este întrebat într-o emisiune dacă există extraterestri și el spune există, dar eu nu i-am văzut. Probabil dacă există o conspirație, spunea, care efectiv nici președintele Statelor Unite nu are acces la ea și aici este de săpat, pentru că Guvernul Statelor Unite funcționează diferit. Poți să fii tu președinte Statelor Unite, acolo sunt niște lucruri niște lucruri dincolo de guvern. Și am mai vorbit despre lucrurile acestea. Oamenii care președinții sunt niște pioni cu oarecare importanță. Și cam atât. Ei niciodată nu pot face cu adevărat. A încercat să facă o revelare Kennedy, să spună ne confruntăm cu adevăratul cap al fiarei. Și v-am spus în episodul cu structurile secrete și discrete, n-am mai trăit mult. Deci
oamenii aceștia care vin în funcție sunt un joc hegelian, dialectic, în care se lucrează teză, antiteză și fiara creează în spate sinteză. Dar ce e foarte interesant, da? Vine și îl întreabă pe Trump, jurnaliștii, și spune, uite, Obama a zis că există extraterestri. După aia au adresă. Și fiți atenți ce spune președintele Statelor Unite, Donald Trump. Spune, a făcut o mare greșeală. Nu trebuia să spună lucruri, să desecretizeze informații clasificate. Adică Donald Trump spune, a zis ce a zis. Dar nu trebuia să zic că sunt clasificate. Ce a zis Obama? În afară de o întrebare foarte scurtă. Există extraterestri? Există, dar eu nu i-am văzut. Și pe aia a dat o paranteză că dacă ar fi o conspirație dincolo de Guvernul Statelor Unite și el nu le-a văzut, n-a avut acces la ele. Dar, ca și președinte, știu, există extraterestri. Adică ființe inteligente și așa mai departe. La care Trump vine și spune, Barack Obama a făcut o mare greșeală că a divulgat informații clasificate. Extraordinar. Pentru interesul foarte mare pentru subiect și așa mai departe, dau poruncă în numele lui Trump să se aducă de urgență la suprafață toate aceste informații. Ce vă spuneam eu de mult, în multe episoade și ce vă arăt în cartea aceasta? În cartea aceasta vă spun într-un capitol și experiența mea. Nu v-am spus-o într-un video, deoarece e nevoie de oameni, cum să spun eu, de o anumită ținută ca să asculte ce am de spus și care a fost interferența mea cu acest fenomen. Adică eu acum nu mai vorbesc din povești. Dar pentru oameni care nu... Doar pentru oameni la care contează. Așa, orice fel de chestie, uite, s-a întâlnit Gabriel cu OZN-urile și să faci un mișto sau să înceapă miștocarii să facă cancan, poate să și facă, dar nu mă interesează. O să găsiți în carte și experiența mea de-a dreptul, cu martori. Adică nu era... Deci de-a dreptul interesant. Așadar, spuneam aici că se caută loc de parcare, da? Pentru să parcheze OZN-urile. Subiectul acesta l-am discutat pe larg în multe analize care am făcut asupra Jocurilor Olimpice, da? Uite, acum un an am vorbit despre ceremonia Jocurilor Olimpice de la Paris. Titlul mesajului a fost Extraterestrii vin și pleacă. Am arătat și am anunțat și am spus de ce Anticrist va intra în scenă, cel mai probabil ca un contact extraterestru. O să vedem că scena din Jocurile Olimpice de la Paris, o să vedem, uite aici. Aici e altă scenă. O lume unită, o eră de aur. Episodul 3, acesta vă rog să-l urmăriți. După aceea, nu aici, cu lumina stinsă, blackout, căderea internetului și semnul fiarei. Aici, din nou, arătam care transmite informații vitale despre planul și regia pentru viitor pe care îl au. Aici este turnul Babel, format din toate națiunile. Și aici este steagul britanic. Chiar recent am făcut un eseu în care v-am arătat importanța Londrei și Marii Britanii ca vârf al fiarei. De acolo este locul de guvernare al tuturor lojelor relevante din lume. Urmăriți acest material dacă nu l-ați urmărit. E analiza Jocurilor Olimpice de la Londra.
ceremonia de deschidere. Aici sunt informații care s-au împlinit cu acuratețe. Aici a fost ilustrat războiul din Israel, a fost ilustrată pandemia, la virgulă, exact, tot. V-am arătat aici. Vedeți, ele sunt pe Rumble, pentru că YouTube le șterge imediat. Le structuri găsiți pe ale Rumble, fiarei care pregătesc. adică după ce intrați pe canal, dați pe titlul acesta, îl căutați pe canalul de YouTube și imediat de sub găsiți linkul cu... Guvernarea fiarei. Bun. Aici găsiți lucrul acesta. Aici vedeți de ce Anticristul vine cu... vine în final la turnul Babel. Vine de sus. Aveau fulgerile acelea și scurt-circuitul în vârful lor. Așadar, aceasta este regia. Vă rog să mergeți pe Antichrist. Vine cu aripi și vine exact... Filmarea se termine exact când ajunge la... Asta cred că e partea nu știu a câta. Când ajunge exact în vârful turnului Babel, la națiune, acolo lângă nor, până la nori. Vedeți, imaginea aceasta este până la nori. Simbolul până la nori. În urmă de... Da? Acel călăreț cu aripi, acel extraterestru, de acolo vine Anticristul, vine exact aici și se încheie scena venind spre vârful turnului Babel, spre nori, pentru ca să conducă națiunile care s-au unit în acest turn al Babelului format. De asemenea, am vorbit despre lucrul acesta aici. Extraterestrii vin și pleacă, m-am să urmărit. El vine printr-un portal. Aici arată că el pleacă și vine printr-un portal. Foarte interesantă informația aceasta. Știu, pentru mulți dintre dumneavoastră este ironic. O să vedeți că nu e ironic deloc. Nu e ironic deloc și eu m-am lecuit să mai cred că e ironic când am avut experiența personală, acum mulți ani în urmă, cu acest fenomen care efectiv a rămas înmărmurit. Așadar, aici arătam, urmăriți acest episod, scena aceasta, deci vă spun aceste lucruri ca să știți că am discutat despre subiect de mult și este un subiect extrem de urgent și relevant de conștientizat din punct de vedere biblic. Uite, eu am lăsat poza aici și n-am văzut că în dreapta am un program de gestionare a videoului și în stânga pe același laptop mă uit la imagine și dacă nu scot de aici să se vadă, nu vedeți nimic. Nu știu ce ați văzut, ce n-ați văzut. Vă arătam aici, la turnul Babel cu norul și cu acest anticrist care vine și melodia care se cânta, cuvintele care erau scrise pe acești perete, coxeia, piele, tot era acolo. Aici vă spuneam că trece printr-un portal. Și pleacă. Se duce. Trece între lumi înapoi. A venit între lumi, se duce înapoi între lumi. Cu ce pleacă? Cu... Se înalță exact cum Hristos s-a înălțat, se înalță și El. Cu un balon printre nori. Vedeți cum imită exact 100% de lucruri. Da. Dar de ce ne pleacă? Este că face treaba și nu există rai? Nu. În fine, vă uitați la acest video, deci el pleacă printre stele, se duce și după aceea trimite un locuitor, o fiară, vine pe... E foarte important aici. Urmăriți acest episod, ce nu l-ați urmărit. De ce este relevant? Pentru că teologia biblică în etapele sale profetice ne-a demascat cum va lucra fiara și cum va veni, cum va face și care va fi acțiunile sale și cum Anticrist va nimici religie, va arde curva și toate religiile. În această ceremonie de la Paris este exact ilustrată linia profetică din Apocalipsă. Fiara vine din adânc, o să vedeți că vine din subteran, cu ape, vine cu torța, vine în lumea noastră, după aceea pleacă și trimite acest înlocuitor. În fine, povestea e lungă, nu stau să intru acum în detaliu. Vreau doar să vă arăt că am vorbit despre acest subiect de mult, da? O lume unită, despre acesta am vorbit. Despre acesta am vorbit. Așadar, vreau să vă arăt și un verset biblic foarte interesant. În carte m-am axat pe umbra profetică a lui Anticrist. Anticrist are multe umbre profetice, așa cum Domnul Iisus a avut multe umbre profetice ale lucrării sale și linia profetică până la capăt. Tot astfel, Anticrist a fost ilustrat de Dumnezeu cu multe umbre profetice ale lucrării lui.
În carte dezvolt pe larg timpii, trecerea de la Nabonid la Belșațar, de ce Nabo și zeul Nabo, Nebucadnețar și Nabo sunt doi zei, adică e același zeu al unei generații vechi, și după aceea se schimbă generația celuilalt, Bel. Acest Bel este umbra finală a Anticristului, când societatea intră în starea de ultima 100 de metri, vine Bel. Fiara a lucrat de-a lungul timpului, dar vine prin Belșațar, care Belșațar acesta a dat și numele fiarei, le-a impus, i-a dat Daniel numele Belșațar. Am spus în mai multe episoade că fiara trebuia să porți numele său. Și vedeți de ce el este umbra Anticristului? Pentru că el a impus să se poartă numele Daniel Belșațar, da? Poartă numele lui. V-am spus de ce el este o umbră Anticrist și după aceea este Antioch al IV-lea Epifane, umbra cea mai fidelă a lui Anticrist aproape. Și aici sunt niște lucruri foarte clare că le-am arătat în carte și de aici vine și titlul și mai multe aspecte, dar de în Deuteronom 32 spune: s-au închinat unor Dumnezei noi de curând veniți pe care nu-i cunoșteau părinții lor. Iată că exact ăsta e fenomenul care se va întâmpla. Da? Până acum societatea s-a închinat unor Dumnezei vechi, de care o fi ei. Tot felul de idol vechi. Biblia arată că atunci când va veni Anticrist se va schimba toată narațiunea și v-am spus detaliat în multe și în cărțile mele și așa mai departe, detaliat în foarte multe aspecte, de ce se schimbă narațiunea. De ce se secularizează lumea, de ce se va arde religia cu foc. De ce orice formă de religie va pieri și am făcut și de ce instigarea cu Iranul. Chiar într-un episod care l-am repostat pentru a arăta relevanța acestor lucruri, dar zilele acestea Trump vrea să atace Iranul sau știu eu ce și cum și arătam ce înseamnă Ieremia 51, cum instigarea și capcana pe care Dumnezeu o întinde religiei pornește din zona Persiei. În Vechiul Testament, umbra arăta că Persia a venit și a nimicit Babilonul și vă spuneam în acele episoade multe la număr, căci profeția are detalii incredibile care niciodată partea istorică nu a epuizat-o în împlinire. Și am arătat tot ce nu s-a împlinit istoric și a rămas ca umbră profetică pentru astăzi, pentru așa mai departe. Și acolo arătam elementele pe care Dumnezeu le va folosi pentru a aduce la prăbușirea Babilonului. Și principalul factor era instigările și hărmălaia pornită din răsărit. Și din Persia a răsărit zona respectivă și acolo Dumnezeu a ilustrat în umbră și vedem în zilele noastre se folosește aceeași zonă, numai că nu mai este Persia, ci este la nivel global, aceeași zonă de instigare și de încercuire și de balamuc ce ține de răsărit, de religii, de așa mai departe. Și explicam și acolo și explic și în carte și acum de ce este atât de relevant ce se întâmplă în perioada aceasta conform cu Ieremia 50-51. Aceea va fi o motivație ca acest anticrist să secularizeze religia cu forța, arătând de ce toate narațiunile religioase de până acum, ale curvii de care s-a folosit, dar acum vine în persoană anticristul, și când vine în persoană, el nu mai are nevoie de zei vechi, nu mai are nevoie de curvia veche. Aia a instrumentalizat-o până acum mii de ani. Acum îi dă foc, spune Apocalipsa 17, o arde cu foc, o nimicește și aduce narațiunea nouă pentru că vrea să fie totul centrat pe el. Da, de aceea, vedeți, lumea laică și lumea așa mai departe, ea este pregătită, să spunem așa, științific, explic în carte toate perspectivele biblice, de ce este relevant să fim foarte atenți la acest fenomen. Este pregătită științific, este pregătită, oricum mai avea, ca un contact al unei civilizații extraterestre, cu beneficii și cu știu eu ce, sau dacă nu beneficii, cel puțin cu bocancul, sau cel puțin cu pumnul în masă, arătând cum religiile
au adus război de-a lungul timpului și de ce adică în carte arăt motivația foarte fermă, cu o logică de fier cu linia profetică, de ce șansele sunt minime să fie o altă perspectivă, ca Anticrist să distrugă religiile, tocmai pentru că iscându-se război religios instigat de Persia, de zona religioasă, Iranul, aveți acolo o problemă de șiiți, de religia mai departe, cu Orientul Mijlociu a început, da, am făcut un episod legat de când Hamas a atacat Israelul, operațiunea s-a numit operațiunea de la Al-Aqsa, adică era făcută ca o răzbunare pentru lipsa de acces a musulmanilor nu știu în ce formă la moscheia lor de pe Domul Stâncii unde ar trebui să fie templu, da? Unde era templu. Și arătam de atunci de ce se înfiripă scena din... Bineînțeles că noi am vrea să se întâmple, sau am vrea. Noi sperăm că ne uităm azi, mâine, poi mâine, într-o săptămână, un an, doi, trei, s-a terminat. Păi nu, profețiile au cadre de sute de ani uneori. Ok, suntem în zile din urmă, ele se grăbesc și sunt comprimate. Așadar, nu aștepta să se întâmple mâine perspectiva. Ea se întinde, ea se lucrează cu ani de zile până să conturează cadrul. Dacă ai ochi duhovnicesc, surprinzi cadrul care se conturează în jurul acelui eveniment profetic. Și arătam și spuneam ce înseamnă să vezi profeția prin ochii de carne și dacă te uiți prin ochi duhovnicești ce se întâmplă în Israel, nu prin deturnarea vrăjitorilor teologici, și dacă te uiți cu ochi duhovnicești, ce se întâmplă în Israel, ce se întâmplă în Iran, ce se întâmplă cu, cu OZN-urile, da? Cu aceste ceremonii, cu tot ce se întâmplă, așa mai departe, vezi semnele vremurilor, vezi piesele anunțate de Dumnezeu de mult, care trebuie să le găsești în puzzle-ul profetic, că de-aia spune Dumnezeu, cei înțelepți vor rămâne tari și vor face mari isprăvi și voi nu sunteți în necunoștință. Voi cunoașteți semnele vremurilor. De unde, Doamne? Pe vi le-am spus, v-am lăsat indicii, v-am lăsat urme. Cine are ochiul duhovnicesc format, vede imediat aceste indicii. Și spuneam că în toate aceste lucruri duc la o conflagrație uriașă, care pe cenușa ei, sau înainte, sau după, sau nu contează, se va revela împăratul al optulea, care este în cel șapte, adică Antichrist fiară însăși. A fost ilustrată în multe ceremonii această intrare în lume și acolo dă cu pumnul în masă sau calcă cu bocancul împreună cu entuziasmul oamenilor împotriva oricărei forme de religie, pentru că cel va veni cu o narațiune, explic foarte detaliat în carte aceste lucruri, va veni cu o narațiune care însuși locuitorii pământului vor avea satisfacere și nu va mai alimenta apele curvei cele mari. Eu știu că vorbesc puțin haotic, pentru că dins vorbesc cu cei care mă cunosc de mult timp și știu despre ce am vorbit pe acest canal. Dacă e cineva nou care a intrat și mă de ce vorbesc acum, dar nu înțeleg nimic, frate, te cred. Nu-i pentru tine. Urmărește canalul acesta cu interes, la cap, la coadă, vede despre ce e vorba și atunci o să înțelegi unde suntem, de ce suntem și de ce cartea aceasta capătă o relevanță enormă acum. Acum capătă o relevanță enormă. Și spuneam că, da, toate aceste instigații și mai departe, pe cenușa sa vine Anticrist și însuși oamenii se bucură de nimicirea religiei, numai că împreună cu nimicirea religiei și sfinții sunt victime colaterale, deși ei sunt ținta, dar el niciodată nu vine pe ideea am ceva cu pocăiții. Niciodată. Am ceva cu copiii lui Dumnezeu. Niciodată nu vine. Nu o să vină asta nici Anticrist, nici fiara, nici icoana fiara. Nimeni niciodată nu o să spună are ceva cu copiii lui Dumnezeu. Toți o să vină cu numele lui Dumnezeu pe buze, numai că ne spune de fapt narațiunea era alta. Vine cu zei noi, de curând veniți. Vine în care oamenii de știință spun este așa, adică împacă, secularizează societatea, pentru că orbirea va fi atât de mare încât oamenii vor spune ce prostie am crezut până acum. Că încolo eram vecini cu o civilizație extraterestră, uite a venit șeful lor, că încolo nu știu că totul este o regie demonică. Și v-am spus și în carte arăt trei aspecte care trebuie avute în vedere obligatoriu pentru a încadra corect tot acest eveniment. Deci,
Revin acum numai puțin, ca să știți, un pilon de bază în carte este umbra lui Anticrist, care spune nu va ține seamă de Dumnezeii părinților lor. Ce spune Apocalipsa? Că fiara va arde toate religiile. Adică curva cea mare cu fiicele sale, toate religiile. Îi va seca apele, adică mulțimile. Și în corăbile se va face altceva. Adică în biserici și în toată infrastructura logistică a curviei religioase se va face altceva. Sfinții n-au treabă, că ei nu depind de clădiri. Alții depind de clădiri, de epolezi, de autorizații de la Vaxler și alții. Sfinții n-au treabă, ei vor birui, pentru că ei nu se uită la o clădire când vine să o ia, ei nu se uită la nimic, că nu se uită la un epole, la un salariu care l-a luat de la ei, nu se uită la nimic, pentru că sfinții, ei sunt ieșiți din Babilon cu mintea, ei se folosesc de societate ca și cum nu s-ar folosi de ea. Așa trebuie să gândești viața, să te folosești de lumea aceasta ca și cum nu te-ai folosit de ea. Ca oricând să te desprinzi, să fie ușor să te desprinzi. Da? Deci nu va ține seamă de Dumnezeii părinților, Dumnezeii noi, de curând veniți. Cine sunt acei Dumnezei noi de curând veniți? O să vedeți cine sunt. Aceștia sunt. Zeii noi de curând veniți. Să vedeți cum să pregăteți societatea pentru marea revelație. Este și un documentar foarte interesant numit Era Dezvăluirii. Toată lumea și-a pus toată nădejdea în Trump că va dezvălui în sfârșit. Aici e o chestie foarte interesantă. Șefa de consilier a Băncii Angliei, eu nu mai țin minte detalii, acum nu mai intru în ele, deci o consilieră directoarea sau fostă directoare a Băncii Angliei, ceva foarte important care se ocupă cu stabilitatea piețelor financiare, acum o săptămână, două, sau ceva de genul ăsta. Eu cu estimatul sunt, soția spune, ce ai estimat mă acolo? Păi e 3 săptămâni și tu ai zis că o săptămână. Da, deci eu cu estimatul sunt mai greu e așa. Deci cu ceva timp în urmă, căutați pe net, găsiți știrea, asta foarte important personaj din consilierea Băncii Angliei, a spus că Banca Angliei trebuie să se pregătească pentru a stabiliza panica și haosul care se va stârni când se va dezvălui contactul extraterestru. Vă dați seama, ei pregătesc mecanisme, nu că sunt și ei surprinși, chiar ei, chiar capul fiarei, nu. Și cum să facem cu banii, să nu rămânem fără bani. Pentru că să nu pierdem din toată afacerea asta. În cartea aceasta arătă exact lucrul acesta, cum zeii noi de curând veniți au o narațiune nouă și Anticrist vine cu o narațiune nouă și de aia arde religia. Și are și motiv acum pentru că războiul cu Iran, cu Israel, cu alte războaie pe baza religiei, spune să se gate cu ăstea, că nu e niciun zei cu prostitele vechi, vin eu cu zeii noi. Și zeii noi sunt zeii fortărețelor și explic pe larg în carte ce înseamnă zeii fortărețelor. Și aici aș mai intra în niște detalii, nu știu cât să intru în ele. Da, povestim, știți, când mă apucă povestirea, intru în paranteze, mă înțelegeți acum. De exemplu, e un documentar, de ce? Obama, uite, hai să mergem la el, mă bâlbâi acum. Zi Obama, unde ești? Obama spune aici clar că dacă e o conspirație atât de mare încât la președintele Statelor Unite n-a ajuns, e posibil. Vedeți seama. Și ce-l acuză Trump? Ce ai făcut, măi, Obama? Ai deconspirat informații clasificate, că există extraterestri și că noi avem program secret. Există un documentar care îl vor lansa și în România, sau știu eu, numită Era Dezvăluirilor. Vezi și Reuters, acum 12 ore, spune, vine, da, incoming, vine dezvăluirea. Spun clar, sunt structura Statelor Unite atât de întunecate și de puternice care ține de complexul industrial militar, cu tehnologie inversă, cu din-astea așa mai departe, cu inginerie inversă, da, cu... E complicat, sunt o grămadă, acum e un site numit, nu știu cum, găsiți acolo deja zeci de filmări. Da, și subiectul cât de cât nu vei mai fac paranteză. Eu vorbesc dintr-o convingere personală pentru că am văzut personal o manifestare de 2 ore deja. Erau 2 ore. Adică nu era o iluzie, nu era nimic, și eram cu cineva lângă mine. Adică, în fine, vedeți, vă spun în carte despre ce e vorba exact. Și acest fenomen, Trump spune ce ai făcut Obama, că ai deconspirat informații clasificate. Uite, lasă că dau eu o poruncă acum să veniți să vă spune cum e treaba. Șefa Băncii Angliei, fosta șefă sau ce consiliere e pe acolo, o spus trebuie să ne pregătim pentru impactul acesta când vom afla
zeii, că au venit zeii noi de curând veniți. Deci are legătură cu Israel, așa mai departe. Deci e poveste lungă, le găsiți în carte. Uh, Trebuie să pregătim pentru că oamenii vor începe să-și retragă banii în disperare din bănci și băncile se vor bloca fluxurile și vor fi haos și așa mai departe. Eu am avut vise multiple și unul foarte detaliat și vi l-am spus într-unul dintre videouri. Cine m-a urmărit de mult, l-am spus, un vis lung, dar nu vi-l spun acum. Nu vi-l spun acum pentru că trebuie să fie pentru oameni care chiar sunt interesați. Pentru miștocari nu e. Un vis detaliat și nu mi-l cereți pe mail, că nu stau să vă scriu vise acum pe mail și să vi le relatez, e destul de lung. Da, mulți cred că îl știți, pentru că vi l-am spus într-un video de acum vreun an, doi. Detaliat acest fenomen, cum a adus o orbire globală, totală și cu toate detaliile de acolo, iar oamenii au intrat sub o orbire cum nu mai puteau discerne, pentru că vine o nouă narațiune, vine și cu o groază imensă, cu o spaimă imensă, încât oamenii, pentru că îi se dă peste cap, pentru că ei de ce nu, vă spun clar, nu putem dezvălui cu adevărat. Până la urmă este deținem tehnologie militară de la nivelul ăla, nu putem dezvălui, în primul rând pentru că societatea nu poate gestiona această informație. S-ar crea haos global instant. Eu acum îți fac o întrebare și te întreb, ești pregătit mental? Ești pregătit, nu știu cum să spun eu, ești pregătit de o criză imensă în care n-ar trebui să începi să stai la coadă pe la bancomate, pe la supermarketuri, pe la știu eu ce, pentru că criza asta atât de mare și de zdrobitoare va fi, încât din ea nu ies mulți, cu capul pe umeri și citavi, ca să poată să rămână destoinici pentru luptă în continuare. Dumnezeu are nevoie de soldați spirituali și canalul acesta este făcut și discuțiile acestea și cărțile acestea sunt pentru dumneavoastră, făcute pentru echipare în toate aspectele biblice profunde, așa aici cu tronurile care se ridică și explic pe larg liniile profetice, tălmăcirile duhovnicești ale Scripturii și așa mai departe. De ce concluziile ne spun că trebuie să vedem semnele vremilor și să fim niște oameni capabili, mental, teologic, bine ancorați, ca după șocul care va fi, să putem ieși dincolo de acest șoc ca niște viteji ai Domnului, continuând să luptăm pe câmpul Evangheliei, unde va fi greu de tot ce acum îi joacă. Dacă nu ești pregătit, ori te vei lepăda, ori vei cădea în orbire și în amăgire, ori îți vei pierde viața înainte de vreme, pentru că ai fost prea ignorant. Nu e nicio problemă dacă îți pierzi viața înainte de vreme, dar canalul acesta este pentru tine să fii un om echipat în toate punctele de vedere, ca să treci peste crizele care vor veni în așa fel încât să ieși din ele ca un soldat al Domnului biruitor. De ce vrei să pierzi timpul pe pământ? De ce să nu strângi pentru împărăție rod? De ce să nu lupți de partea Domnului cu Evanghelia? De ce să mori de prost, scuză-mi expresia, într-un complot făcut al întunericului pentru că n-ai vegheat? În pandemie, numai un exemplu, dar câți nu-și trag părul din cap, că au căzut în capcană și și-au luat toate înțepăturile și așa mai departe. De ce? Pentru că n-au vegheat și n-au înțeles matricea de lucru a diavolului și a Domnului, ca să poți să le discerni, da? Deci, iată ce interesant. Azi mă sună că a pus cartea la mașina de transport, la transportator și mâine ajunge la mine și astăzi Trump spune că dă ordine să se dezvăluie care e treaba cu OZN-urile. Uite că m-am lungit, nu știu pentru ce m-am lungit până acum, dar îmi place și mie povestea. Ce să fac? No, deci, zei de curând veniți, da?
nu va ține așa mai seamă și ce e foarte interesant, că la sfârșit de la miază noapte vine o furtună, se va năpustește asupra lui și vine vonul de la răsărit care îl îngrozesc. În Apocalipsa, ca să vedeți numai imaginea în oglindă, în Apocalipsa 16, de data aceasta realitate, deci acest Epifan este umbra profetică, de aici învățăm duhovnicește umbra lui Anticrist. Exact, deci umbra lui Anticrist este umbra lui. Exact cum Hristos a avut umbre în Vechiul Testament, tot așa Anticrist a avut umbre în Belșațar și mai departe. Și am vorbit despre timp, în fine, găsiți în carte aceste lucruri. Aici, da. Deci de la răsărit primește zvonul care îl tulbură și pe când aici la potirul al 6-lea seacă Eufratul, a vărsat potirul al 6-lea peste Eufrat, da, peste râul cel mare Eufrat și apa lui a secat ca să pregătească calea împăraților ca să vină din răsărit. Vedeți din nou problema care o are Anticristul va avea din răsărit? Nu că răsăritul ar fi credincios. Și explic și în carte și v-am explicat și pe canal importanța și am făcut și un eseu de ce, de exemplu, în eseul acesta, e chiar ultimul eseu. România întinsă pe plaja Fiare pentru disecare. Mulți mă acuză că dau un titlu și încolo e altceva. Nu e altceva. Și uneori dau titlul de adins. Așa. Ca să nu se prindă cei care nu trebuie să se prindă. Și știți despre ce vorbesc. În acest video arătam de ce filiera anglo-americană este capul fiarei și de ce v-am spus și la Jocurile Olimpice steagul britanic era cel mai înalt. Ce rol are America? Este doar un braț. Dar părinții, și v-am spus că ea Rubio a spus, noi suntem copiii Europei, suntem copiii Angliei. Totdeauna părinții sunt conducătorii spirituali, conducătorii de facto ai structurilor. Da? De aceea spune că cu ajutorul fiarei dinaintea ei, fiarea din pământ. Și era mandatul britanic în Palestina atunci. În fine, deci chiar în acest video arătam de ce Occidentul va avea contactul. Adică ei sunt capul fiarei pe direcția aceasta. Nu că răsăritul sunt neprihăniți. Am explicat chiar acolo și vă spun și acum, de aici în Apocalipsa spune că vine din răsărit. Da? China și Rusia rămân tot timpul, cel puțin China, un adversar care va face mari probleme scaunului fiarei. Nu că sunt neprihăniți, ci este alt dracu, altă părărie. Dar asta Dumnezeu le-a regizat în așa fel încât ciocnirea Armagedonului să creeze distrugerea totală a omenirii. În fine, am intrat în destul de multe paranteze, m-am lungit, dar rămân la aceste gânduri. Deci mâine ajunge cartea aceasta la mine. Am rugămintea cei care mi-ați trimis adresele de mult. Dacă nu trebuie să spuneți nimica, numai dacă cumva nu sunteți acasă zilele următoare, eu dacă mâine predic deja de luni, mă duc să le depun. No, curierul va ajunge probabil pe marți, miercuri la dumneavoastră. Dacă cumva nu sunteți acasă, să nu trimit degeaba, anunțați-vă. Restul, așteptați coletele că vi le pun săptămâna viitoare, cel mai probabil luni, marți, încep și vă pun coletele. Dacă cineva nu e acasă, e plecat din țară sau știu eu, nu primește coletul și nu poate să-mi scrie că mă anunță el când se întoarce de undeva și atunci, că eu deja am adresele voastre unde vă trimit carte, da? Cum intrați în posesie sau cui dau această carte, cartea aceasta nu e de vânzare, niciuna din cărțile mele, nici asta nu sunt de vânzare, ele sunt oferite ca mulțumire pentru cei care au făcut o donație pentru această lucrare. Găsiți sub video acesta, sub toate videourile, găsiți instrucțiunile pentru cum puteți sprijini această lucrare și ca mulțumire eu vă trimit o carte în mod voluntar. Nu m-am obligat și nu ne-am obligat unii față de alții niciun fel. Cunoașteți cum lucrăm de acum încolo, nu mai lucrăm pe modelul vechi. Așadar, iată 39 de minute și am tot povestit și le v-am tot amețit. Dar interesant cel puțin, da, acest fenomen, chiar astăzi, se caută loc de parcare, da? Ne auzim la
Poate mâine când vine cartea mai fac un scurt video să vă arăt. Sau poate nu mai fac, nu știu. Ne auzim pe mail și la următoarele episoade. Fiți vegheatori și fiți niște oameni conștienți și bine echipați de vremuri ca să rămâneți în picioare, să fiți o armată sfântă a Domnului pentru luptă până la final. Dacă vreți să fiți slabi și neputincioși și să cădeți pe câmpul de bătălie mai repede de vreme, puteți sta ignoranți, puteți sta cum vreți dumneavoastră. Data viitoare să aveți multă pace, ne vedem la episodul următor. Multă pace!